Este știut și în Parlament se poartă mască. O problemă și intri puțin în alertă. Dacă îți pierzi gustul, dar acest lucru are și avantajele lui, pierderea gustului. Așa cum spuneam, s-a început școala nu de mult. Școlile au fost încadrate în mai multe scenarii culori. Asta rămân puțin, chiar dacă nu e cea mai comodă temă, dar eu zic că ne face bine dacă atâta timp de zâmbim. Rămân în tema medicală și spun că ușor putem lua un virus când mergi la medic, acesta te întreabă cum stai cu scaunul, cum stai cu reflexul condiționat. Încă se mai practică unele lucruri. Spunea cineva că cam puțin, să știți că un 0 nu se vede. Iar dacă nu ai bani, când ești în spital, este important să treacă cineva pe la tine. Am mers totuși, chiar dacă a fost pandemie, s-a mers la stomatolog. Știți reclama cu Supramax? Dar distanțarea trebuie păstrată. Avem un ministru al sănătății foarte activ. Nu, tot distanțarea. Așa? Asta nu trebuia să o dau aici la restaurant. Ministrul nostru activ. Oamenii de știință caută asidu o formulă a vaccinului. Dar, indiferent ce zice de sectorul medical, trebuie să recunoaștem un lucru. Există o acută lipsă de personal.